Conferința Națională a Bisericilor Baptiste din România, conferință care anul acesta a început aseară la ora 18 și se ține ca în Sebeș, de aceea ne bucurăm să vă avem împreună cu noi. Vreau în primul rând să mulțumesc fraților și surorilor din loc pentru organizarea pe care a făcut-o, pentru bine primirea pe care am avut-o. Și știți cum este de obicei stilul nostru, ne pregătim mult și vin mai puțin. Frații s-au pregătit aseară cu 100 de locuri de cazare în anticiparea celor care poate n-au confirmat. Și a fost bătălie pe Musafir, cum e aici, prin Banat. Domnul să binecuvinteze Banatul și ospitalitatea lor. Astăzi conferința noastră începe. Tema conferinței este cum a trimis Tatăl pe mine, așa vă trimit și eu pe voi, adică să mergem în misiune după modelul Domnului nostru Iisus Hristos. Ne bucurăm să avem câțiva oaspeți deosebiți la această conferință națională. Consiliul Uniunii Baptiste din România din octombrie anul trecut a acceptat intrarea în două parteneriate. Unul este un parteneriat cu Uniunea Baptiste din Ucraina, celălalt este un parteneriat cu Convenția Baptistă din Virginia. Și am avut discuții de Crăciun cu fratele Vecislav Esteriuc, care este președintele Uniunii Baptiste din Ucraina, și cu fratele Igor, care a venit și la București, la Consiliul Uniunii. Și ne bucurăm că astăzi să spunem bun venit fratele Vecislav Esteriuc, președintele fraților și surorilor din Ucraina. Domnul să vă binecuvânteze. Totodată ne bucurăm să avem niște frați din Coreea, de la o comunitate baptistă, dar o comunitate care e aproape la fel de mare decât Uniunea Baptistă. Ei se află din România, ei se află într-un parteneriat cu comunitatea de Timiș și împreună cu noi va fi fratele Kyung Kok Chu, mă scuzați pentru coreana mea slavă, și al doilea este fratele Steven Yung Yang Song. Primul frate este președintele convenției respective, se numește Berea. Al doilea este președintele Institutului lor Biblic, deoarece dimineață primarul orașului a insistat să ne primească. Am fost acolo la prima oră și frații n-au apucat să mănânce nimic, acum au coborât să mănânce un pic și vor reveni. Deoarece fratele Vesteriuc n-a găsit o conexiune simplă și ieftină din Ucraina. Știți, se ajunge mai ușor și din Ucraina și din România în America, decât din Ucraina în România și din România în Ucraina. A venit cu mașina de la Kiev până la Cernăuț, de la Cernăuț la Timișoara și de la Timișoara aici. Dânsul are un avion singur posibil de la ora 1, așa că am hotărât să schimbăm puțin locul saluturilor și înainte să începem noi cu rapoarte, îi dăm fratelui ocazia să ne aducă un salut și după aceea să ne vestească cuvântul Domnului, după care fratele va fi nevoit să se retragă. Ne bucurăm că aceste parteneriate intră pe rol și dorim ca Dumnezeu să le binecuvânteze. De Crăciun, la comunitatea din Arad, care a găsuit întâlnirea, pentru că frații din Ucraina sărbătoresc Crăciunul pe vechi, cum spun ei, deci în ianuarie. Am avut o părtășie bună și sperăm că Dumnezeu să binecuvânteze în continuare ceea ce deja există. Fratele Alex Lașin, de la departamentul de misiune, a fost deja în Ucraina, fratele Iuca a fost. Mai mulți am vizitat Ucraina și dorim ca Dumnezeu să amplifice lucrarea Evangheliei prin mărturia noastră.